Nu am lumină. Păi de ce, boss, n-ai lumină? Nu am lumină, frate. A tăiat-o ăștia de la Ireau, de E la luată lumina. Fresnel? Trebuie să mă văd mesaj. Nu, dar o lua lumina din zas, că aici pe noi că a fost o leacă de vânt mare și s-a rupt lumina cablului. Păi și tu pe telefon de unde ai curent? Mesaj. Păi eu am pe cartelă, nu am... Am înțeles, deci ai pe cartelă, nu pe curent. Bun, gata, am înțeles. Ce vrei să facem pe live-ul ăsta? Că un scop intrași tu aici, ia zi. Eu cu un scop am intrat aici că Ia. vreau să mă ajute să mine oamenii că am doi copii orfani, fără mamă. Așa? Trebuie să mă văd. Am zis că poate mă ajută pe cineva și pe mine cu tap-tap-uri, cu un trandafir. Băi, frate, pentru aici, îți fac, că văd că ești supărat. Intri la mine aici pe live-ul meu și îmi dai acolo până fac și o 10.000 de tap-tap-uri și pe ale împar cu tine, îți dau astea jumate din ele, mâncați așa. E bine? Și de unde să-ți dau tap-tap-uri, frate? Păi nici tap-tap-uri n-ai? Nu am nici tap-tap. La tine acolo pe ce scrie? Tot pe curent?